Salut! În continuare, voi prezenta un polizor unghiular cu acumulator. Este un polizor marca Parkside, seria Performance, fără cablu, funcționând cu acumulator de 20 de volți, modelul PVSAP 20 LID4. Polizorul se livrează fără încărcător și acumulator, însă este compatibil cu orice acumulator Parkside din seria X20V. Astfel, dacă mai ai o altă unealtă Parkside de 20 de volți, poți să folosești același încărcător și acumulator. Unealta este destinată operațiilor de debitare și polizare. Rotația de lucru este reglabilă între 3000 și 10.000 de rotații pe minut, folosește discuri obișnuite de 125 de mm și arbore cu filet 1,14 m. Acest model are funcția Ready to Connect. Aceasta permite comunicarea cu acumulatorii Smart Parkside, acumulatorii care la rândul lor pot comunica cu telefoanele inteligente prin intermediul aplicației Lidl Home. Polizorul este echipat cu motor fără pericolectoare. Garanția acordată este de 5 ani, proiectarea fiind realizată în Germania, iar ambalajul este fabricat din 90% materiale reciclate. Conform producătorului, viteza de tăiere în oțel este cu 49% mai mare, este cu 23% mai rapid la tăierea plecilor ceramice, iar durata de viață a motorului este de 10 ori mai mare, toate în comparație cu modelul PVSA 20 LIB3. Un alt avantaj important este valiza pentru transport și depozitare, care este foarte practică și are un design plăcut. În interior găsim polizorul, un disc pentru degroșat de 6 mm și manual cu instrucțiuni de utilizare. În manual este adăugată o secțiune pentru noul sistem Ready to Connect. Instrucțiunile sunt prezentate în mai multe limbi, fiind disponibil și un cod QR pentru versiunea electronică a manualului. Valiza este solidă și foarte bine compartimentată. În lateral este o imagine cu polizorul, fiind ușor de identificat între alte unelte cu valize similare. Compartimentarea este foarte bună, fiind preformate o serie de compartimente pentru accesorile de bază. Astfel, în valiză încap două cutii cu discuri. Forma pentru acumulator este potrivită cu modelul de 4 Ah. Modelul Smart de 8 Ah nu intră foarte bine în acest locaș. Alți doi acumulatori de 4 Ah sau 8 Ah pot fi depozitați unul sub corpul polizorului și altul montat în polizor. Compartimentul pentru încărcător este pentru modelul standard de 2,4 A. Pentru depozitare poate fi montat în polizor orice acumulator de 2, 4 sau 8 Ah. Cu toate aceste accesorii în interior, valiza se închide ușor, mânerul polizorului permite depozitarea unei chei cu șplinduri. Aceasta are un locaș bine dimensionat, cheia nu vibrează și nu are tendința să iasă. Mânerul este prevăzut cu amortizor de vibrații și are 3 poziții de montare, la 90 de grade, una față de cealaltă. La rotirea discului se aude un zgomot surprinzător. Acesta este absolut normal, fiind produs de rotirea magneților din motorul brushless. Butonul pentru blocarea discului. O altă surpriză plăcută a fost pilița rapidă care este livrată odată cu polizorul. Aceasta permite, în cele mai multe cazuri, schimbarea rapidă a discului fără a fi necesare chei. Dacă piulița este prea strânsă, se poate folosi cheia cu șplinturi. Protecția din material plastic este reversibilă. Butonul de pornire are protecție împotriva pornirii accidentale. Pentru pornire este necesară deplasarea în dreapta și apoi în față, așa cum indică și săgeata de pe buton. Pentru oprire este suficientă o apăsare scurtă în partea din spate a butonului. În spatele comutatorului on-off este butonul pentru preselectarea turației de lucru în 6 trepte și LED-ul indicator al funcției Ready to Connect. Admisia aerului pentru răcire se face pe lângă acumulator, astfel fluxul de aer asigură răcirea componentelor electronice, dar și a motorului. La conectarea unui acumulator inteligent cu funcția Ready to Connect, LED-ul indicator pentru această funcție de pe polizor va indica comunicarea cu acumulatorul. Funcția Ready to Connect permite accesarea unui set întreg de parametri și informații cu privire atât la acumulator cât și la unealtă, folosind aplicația Lidl Home. Preselectarea turației de lucru este posibilă în 6 trepte. Am instalat în prealabil aplicația Lidl Home, am împerecheat aplicația cu acumulatorul și am făcut un update de firmware. Atunci când pornesc aplicația de pe telefon, dacă unealta are funcția Ready to Connect, prin intermediul acumulatorului se pot accesa și funcțiile uneltei la care este conectat, în acest caz polizorul. Cu ajutorul aplicației pot fi accesate o serie întreagă de informații despre polizor, dar pot fi și modificați anumiți parametri, de exemplu turația de lucru. În același mod, pot fi interogate date și modificați parametrii acumulatorului.
Prima probă este tăierea oțelului cu discul abraziv Performance de 125 x 1,2 mm. Polizorul este foarte puternic și taie foarte bine. Pentru aceste teste am folosit acumulator Smart de 8 Ah. Datorită capacității de descărcare foarte mari a acestui acumulator, motorul polizorului poate să absorbă suficientă energie pentru a menține turația constantă în sarcină. Piluța de fixare rapidă reduce foarte mult timpul de schimbare a discurilor. Și în cazul operației de degroșare, polizorul merge de asemenea foarte bine, fără fluctuații de putere. Lipsa cablului îl face foarte manevrabil, iar motorul compact, fără pericolectoare, oferă, pe lângă durata mare de viață, și un design slim, bine echilibrat. Acum voi face o tăiere în beton cu un disc diamantat. Discurile diamantate au sens de rotație, care trebuie să coincidă cu sensul de rotație al polizorului. Viteza de tăiere în beton este foarte, foarte bună. Praful produs în timpul tăierii materialului de construcții este aspirat în sistemele de răcire ale sculelor electrice, provocând în timp uzura accelerată a acestora. Vă recomand să suflați periodic, cu aer comprimat, praful de pe unelte și de pe fantele de ventilație ale acestora.